În episodul de astăzi, eu mi-am făcut o casă. Sunt într-un village și am un chest în care am niște lucruri cam mare treabă și sunt un pic de aer. Așa că vreau să tai un lemn pentru să mă culc. Să mă culc, că n-am pat. Dar nu vreau să fur de la villager. Așa că ce să facem? Nu trebuie să fur de la niște villageri, că o să se supere și o să-ți dai tigaia. Așa se spune. Și acum putem să ne facem un pat. În sfârșit. Doar un. Păcat, asta este masa noastră. Avem niște morcuri. Asta e tot. Mănânc. Acum trebuie să dorm. Și mâine mă așteaptă o zi foarte mare. Pentru că mâine o să mă duc. Trebuie să-mi fac o uliță. Așa e fermierul. Salut. Bum, bum, bum. V-am lovit, așa? Hai. Hai, ieșeți din casă. Și trebuie să furăm din casele lor. Ha. V-am zis că nu trebuie să furăm paturi, dar altceva, da. N-ai nimic în chest? Păi de ce în chest? De ce? Spune. Când mă păzești. Și cum te cheamă? Mi-a dat soțul meu. Așa că el a avut pat galben. Dar nu vreau să fur. Vreau să fur chestul. Deodată să-l fur. Și nimeni nu o să mă vadă. Închid ușile. Gata. Și mă duc în următoarea casă. Mulțumesc pentru torță. Așa. Ne ducem casa noastră. Și tu ce stai aici? Ia că primești tu. Fugi cât tu poți. Fugi. Run. Fugi. Salut, oiță, cu mână plăviță. Hai, vină cu mine. Uitați. Și din câte vedeți, cam trebuie să mănâncă. Mi se pare tu, villager, tu, nu alerga. Se panichează, cred. Păi uitați-vă el cum se panichează. Se frică de mine? Păi hai să vedem dacă ți-e frică de bățul strict. Nu? Pentru deci du-te la piscuit. Hai. Bum. Arunc un villager în apă. Așa, bum. Bum. N-ați una, ha. Acum cred că trebuie să termin. Ia să te atac la picioare. Eu sunt un monstru mare. Bun. Ce se întâmplă? Și eu m-am uitat. Dar ce se întâmplă sub apă? Mă gândeam întotdeauna. Mă trebuie cât mai sus. Gata. Acum mă duc la village. Și asta era episodul de astăzi. Pa!